Salut, sunt Alina Vâlcu. Salutare, sunt Omid Ganadi și suntem la un nou episod de Design Stories. Hai să spun ce este Design Stories încă o dată. Design Stories este proiectul nostru personal al Inside Academy, prin care ne propunem să democratizăm designul, Omid. Da, adică de acum încolo oamenii să aibă voie să-și mute canapea, să-și pună perdele și lucruri de genul ăsta? Voie? Haide. Au voie oricum, dar vor avea informația și inspirația necesară. Și cred că mai degrabă o să aibă și curajul. Pentru că dacă oamenii află poveștile altora și surse și informații și tipsuri și tot felul de lucruri de genul ăsta, de acum încolo o să aibă curajul să se apuce și ei de lucrul ăsta. Cine e următorul nostru invitat? Este o femeie de afaceri de succes, este influencer, este mamă de băiat adolescent, soție, prietenă și nu în ultimul rând aș spune că este o persoană extraordinar de preocupată de frumos și o să spun ceva despre ea, și-a amenajat singură mai multe locuințe. Bravo, abia aștept. Hai să o chemăm. Hai! Bine ai venit, Ileana! Omid. Bine ai venit, Îmi Ileana. pare bine să te cunosc și live. Și mie îmi pare bine. Cred că n-am văzut de 1.000.000 de ori Da, de da, ori în așa, oraș. în contextul ăsta în care vorbim aplicat despre tema asta pe care voi o stăpâniți așa de bine. Ileana, eu știu casa ta de acum. O știi că ai și contribuit să fii așa de Pe frumoasă. o bucățică. Pe o bucățică, da. Spune-mi, te rog, care sunt amintirile tale din copilărie legate de casa părinților tăi? Cum era casa în care ai copilărit? Casa copilăriei era un apartament foarte frumos, art deco, construit în 1934, mi se pare. O casă frumoasă de aia înaltă, 4 metri jumate înălțime, plină de obiecte splendide vechi, moșteniri de familie și nu numai, ai mei au fost nu neapărat colecționari, dar iubeau toate lucrurile astea vechi și superbe. Și în concluzie, deși îmi plăceau și îmi plac și acum, m-au chinuit groaznic. Pentru că evident că voiam să mă sui pe dulapul Biedermeier, unde nu aveam voie să mă sui. Aveam o comodă superbă, un pir, pe care am vărsat cerneală. La un moment dat și am fost aspru pedepsită, drept pentru care s-a făcut foarte greu o suprafață de asta de cristal tăiată pe forma ei, pentru că, mă rog, într-o casă cu copii nu poți să ai numai asemenea obiecte. Eu te înțeleg perfect, am crescut și eu într-un muzeu. Deci noi suntem genul ăla de oameni care au crescut efectiv în muzeu și paznicii muzeului ar fi fost părinții, Da. care de câte ori spărgeai ceva, tu erai pedepsit. Acum copiii nu mai sunt crescuți așa. Acum Dar, scuză-mă, ce muzeu era? Muzeul covoarelor persane? De toate Asta și cu asta cu covoarele, da, n-aveam voie să le iau în picioare pe eu și covoarele. acum, când intru într-o încăpere și e un covor, mai ales persan pe jos, eu Mergi îl ocolesc. pe lângă el. Da, și toată lumea zice că nu sunt nebun, dar eu așa am fost crescut, să ocolesc covorul. Da. Nu te cred. Exact. Dar uite că cu toate astea, știi, când m-am mutat de acasă prima oară, adică mă rog, când am rupt lațurile, ca să zic așa, și am plecat în propriul meu apartament pe care l-am primit cadou de la părinții mei după ce am demonstrat că pot intra la facultate, și am primit un apartament de 2 camere la bloc, visul meu. În primul rând că oricum am suferit, fac o paranteză, pentru că eu nestând la bloc, eu nu mă puteam juca cu copiii de la bloc, ci invidiam pe toți oamenii care se duceau în fața blocului să jucau cu copiii. Eu n-aveam voie, adică n-aveam, blocurile erau destul de departe de unde stăteam noi și n-am beneficiat de tipul ăsta de copilărie. Și mă rog, deci când m-am mutat la bloc și mi-am făcut apartamentul, era o mochetă, deci genul ăla, mi-am pus mochetă, efectiv mochetă din cap în cap, mochetă albă. Nu e neapărat mobilă veche, nu vreau acum să zic lucruri urâte despre mobila veche, dar știi genul. Da. Adică, practic, voiam să fie totul foarte modern, strict și modern, nu așa cum fusesem învățat acasă. A durat puțin episodul ăsta. De Mi-am dat ce seama- asta? Ca să Cumva să-ți să- marchezi teritoriul tău, care ar fi super, super diferit Da, de și să fie o casă în care să mă simt foarte comod. După care mi-am dat seama că, de fapt, așa cum am fost crescută, este, mă rog, acolo unde se află valoarea mea sau genul cu care mă identific, și casa mea în care ulterior m-am mutat cu familia mea este o casă care îmbină ambele stiluri, adică sunt și obiecte
care fac parte din moștenirea de familie, care îmi plac foarte tare, obiecte de mobilier sau, mă rog, argintărie sau tablouri, dar și lucruri moderne, cum ar fi zona de canapele, de exemplu. Eu aici vreau să mă duc și eu cu o întrebare. Că îți dai seama, fiecare n-am făcut Aveți tema, avem ale câteva voastre, da. întrebări. Și vreau să știu de când ai devenit pasionată de design, pentru că eu știu de la Alina în perioada în care ați făcut o colaborare la casa ta, că îmi spunea tot timpul că ești foarte pasionată, te pricepi, știi exact ce alegi, muți, schimbi lucruri. Care a fost momentul în care tu ți-ai dat seama că te pasionează subiectul ăsta și ai observat lucrurile din jurul tău și te-ai apucat să schimbi lucruri? Am fost cumva educată, așa, mama mea are un simț estetic extraordinar și cumva mi-a fost inoculată pasiunea pentru această zonă, venind sau copilărind în epoca comunistă, când nu aveai acces la informații cum ai astăzi, ai mei, și era seara preferată pentru mine când ne uitam la diapozitive. Nu știu cine mai ține minte că ar treaba Eu, cu normal. diapozitivele. Aș vrea să zic și eu, dar eu am prins televizorul color. Să spunem Ești că tu ai foarte copilărit tare. în altă țară. Da. Da. Să zicem, da. Da, noi aveam diapozitive și le proiectam pe pereți și nu existau alte diapozitive la dispoziție decât cele care, mă rog, vorbeau sau reprezentau orașe, arhitectură, biserici, muzee, pentru că n-aveai cum să le vezi. Și în fiecare weekend stăteam și mi se proiectau, în primul rând, ca să mi se deschidă cumva orizontul, și era și o interacțiune așa de familie, că n-aveam, numai Mihaela era la televizor, un desen animat, bine că n-ai trăit aici. Era Da, acolo ceva și groaznic. pasiunea pentru internetul și Instagram. Spun asta pentru că știu că ești un om foarte prezent în online. M-am hotărât să nu îmbătrânesc chiar și de de la tot. diapozitivele astea, acum ești pe Instagram și dai Continuu, scroll. practic sunt pe Instagram mai mult decât fiul adolescent. Adică sunt, da, Deci de acolo vine exercițiul. exact. Bravo. Și am învățat foarte multe din efortul ăsta al maică-mii și care mi-a și educat într-adevăr gustul. Și pe urmă, când am început să avem acces la vizitat, mă rog, la plecat post 92-3 pentru mine, am mers foarte mult, îmi plăcea foarte mult să vizitez, eu știu, palate, castele, case memoriale, mai degrabă decât strict numai muzee, pentru că mi se părea că e viața unor oameni care fusese acolo. Și îmi plăcea foarte mult toată treaba asta care ținea de design interior mai ales. Și cumva am vrut să-mi pun întotdeauna amprenta asupra locurilor în care am locuit, dar sigur că și faptul că în jurul meu am avut prieteni, designeri sau arhitecți. Iată, și Alina, doamna arhitect Tomnița Florescu, poate o mai știți, e o arhitectă extraordinară care se ocupa la vremea respectivă în mod special de recondiționarea și redecorarea caselor vechi cu istorie. Lucru care, na. Da, eu știu că nu e ușor să trăiești într-o casă cu cineva care se pricepe cu decorarea, cu designul, Nu cu e. mutat lucrurile, mai ales dacă e mai mult decât o pasiune și devine ușor o obsesie. O obsesie, da. Ce Costă. părere ai tăi de chestia asta? Adică te apuci, trebuie să-i ceri voie și copilului și soțului că vrei să muți sau să renovezi? Sau... Nu, dar totdeauna avem câte o poveste, pentru că acum 2 ani am renovat un etaj complet, pornind de la o perdea, o draperie superbă care s-a rupt puțin, dar puțin, putea fi și cu 100. Era o draperie de organța și de la organța, hai să schimbăm draperia. După ce am schimbat draperia, totuși nu mi se părea că merge și cu tapiseria canapelei. Retapisăm și am retapisat canapeaua ca să constatăm că nu prea mai mergea nici culoarea parchetului. Pe scurt, de la o perdea am făcut un șantier de 3 luni. Da, și presupun că a suferit toată lumea din familie pe tema asta. Păi în primul rând că noi n-am știut că o să dureze atât, pentru că nu de la asta am pornit. Și toată mobila era vară, când ne-am apucat, și toată mobila din casa aia, Biedermeier și, în fine, am scos-o afară pe terasă, unde erau 48 de grade la umbră, pe care am lăsat-o 3 săptămâni înfoliată, rugându-ne, făcând voodoo, să nu plouă, pentru că toată reamenajarea de la o perdea a durat mult mai mult decât prevăzut. Dar măcar, după ce că toată lumea a suferit, măcar au și S-au bucurat de după aia, după rezultat. care am cunoscut-o pe Alina
Și mi s-a părut că povestea a continuat în altă parte a casei. Nino, a venit ambulanța arhitecturii. Nu, stai așa că despre ce vorbește Ileana e experiența ei de a renova singură zona de zi a casei. Ileana are o casă pe 2 niveluri. Zona de zi e la nivelul superior și se deschide cu o terasă absolut fabuloasă. Nu ai zice că există așa o vedere în București cum am văzut la ea. Și la etajul inferior este zona dormitoarelor. Eu am ajutat-o pe zona dormitoarelor, dar mi se pare interesant pentru că știu povestea ei cu reamenajatul etajului superior și chiar am discutat un pic atunci cu ea despre asta. Țin minte că îmi povestea că, ok, da, o să schimbe parchetul, o să mai facă una alta, vorbise cu niște producători de mobilă să-i facă niște mobilă custom pentru niște obiecte, să le pună în valoare și zice, gata, acum o să plecăm în vacanță și se ocupă cineva și chiar vreau să te întreb așa încă o dată și să povestești cum a fost această experiență mai mult decât ce ai mărturisit deja lui Omid? Care a fost cel mai greu lucru și dacă ai mai face-o. Și dacă ai mai face-o. De fiecare dată zic că n-aș mai face-o și după ce mențiunea asta cu etajul unde e living-ul pe care l-am amenajat singură, repet, o întâlnesc pe Alina, deși jurasem că nu mai fac absolut nimica și după aia am intrat la șantierul numărul 2, reamenajând complet un alt etaj. Cum să zic, never say never, tot timpul te apuci. Mi-e și frică să mă duc să caut o perdea, că mie că o să demolez casa, că eu așa pornesc de la un obiect și ajung în jurul lui să construiesc sau să-mi imaginez un spațiu. Cel mai greu în România, nu știu cum e în alte părți, dar mie aici cel mai greu mi se pare să găsești executanți, meșteri, nu știu. Da. E ceva infernal, adică... Și nu numai meșteri, cred că profesioniști din orice domeniu. Da. E destul de greu pentru că cei care sunt buni sunt în general foarte ocupați, sau dacă n-au plecat din țară. Da, așa e, da. Și atunci e greu să dai de cei de calitate și serioși. Și sunt extrem de neserioși oamenii, lucru pe care realmente nu înțeleg și eu lucrez în servicii, sigur alt tip de servicii, publicitare, de comunicare, dar nu știu, fac parte dintr-o generație pentru care nu vreau să sune old-fashioned, dar m-ar veni când ești în servicii, clientul nostru, stăpânul nostru, adică... Da, dar când ai mulți clienți, ai și mulți stăpâni și după uite că se complică lucrurile. Da, mă rog, nu. Da. Acum să facem o paranteză legată de servicii pentru că ai deschis subiectul. Îți dai seama, eu de multe ori m-am gândit care e sursa și de ce, de fapt, dăm de neseriozități și greșeli și cred că, nu cred că oamenii sunt neapărat răi sau că vor să-ți facă vreun rău, cred că există o lipsă de educație, de business în toată povestea asta. Sunt foarte mulți oameni care au ajuns să fie profesioniști într-un domeniu pentru că de nevoie au făcut treaba respectivă sau au învățat de la cineva sau au văzut o oportunitate, dar nu au făcut-o cu o școală de business, poate din spate, cu o educație, cu o cultură de business. Și până la urmă cu un minim, nu știu cum să zic, bun simț când spui unui om un lucru. Eu prefer să mi se spună, știi cum e, că e bancul ăsta, ai un deviz, bravo, la o să fie 40% depășit și ca și timp. Noi, uite, și împreună am făcut un planning, super planning, cu retro-planning, cu tabele, am comandat, eram cu mobila comandată, stăteam cu ea în brațe, pentru că la nivel de muncitori, mă rog, ce să spun. Asta zic că nu cred că există acolo o structură în care ei să se organizeze și să știe să-ți dă ție acel termen pe care tu ai vrea să ți-l treci în programul tău foarte bine stabilit. Asta e concluzia mea, pentru că efectiv am dat de la unul neserios, al doilea, al treilea, al treilea. Nu se poate, sunt eu singurul aici care caut ceva serios. Eu cred că în amenajări interior sau în general în construcții, în amenajări, eu cred că unul din joburile care ar trebui să se nască, să fie și foarte bine căutate și remunerate, ar fi un project management care să-și asume contractual cu tine ca și client, sigur pe un fee corespunzător, dar și acolo să știi că dăm de a doua problemă, ok, apar project manageri. Ar trebui să existe mai multă școală pentru project manager în domeniul de amenajare. Pentru că atunci când vorbim despre project management, cei care știu în România se gândesc la blocuri, cartiere rezidențiale, hale, fabrici și așa mai departe. Iar pe partea asta de
project management, pe manageri interioare, tot așa, după vorbă și după experiență acumulată în de-a lungul anilor, ajung să funcționeze. Voi care formați în zona Ar trebui asta, un pic trebuie mai să... multă, școală, cred că în direcția asta. Da, în școală și știi care e povestea? Că lucrurile nu sunt de complicate. A fi project manager înseamnă să poți să urmărești un proces și să să anticipezi anumite lucruri. Și de fapt problema fundamentală pe care eu o văd în relația dintre designer-clienți, că e un triunghi, designer, client și furnizor, oricare ar fi ei, mobile sau construcții, este problema unei simple comunicări. Pentru că, cum a spus Ileana, dacă omul care trebuie să-mi livreze nu știu ce produs, mă anunță și îți spune nu mai pot, întârzie camionul, se întâmplă așa, uite, ți întârzi cu 3 săptămâni, știu și mă organizez în jurul acelui lucru. Problema fundamentală este că oamenii nu comunică, nu mai răspund la telefon, zic mâine și după aia vin peste 2 săptămâni și așa mai departe. Adică eu cred că de fapt e o problemă mai degrabă umană și nu neapărat de business, de a înțelege că comunicarea sinceră și deschisă e cea mai bună întotdeauna și de aici se nasc soluțiile. Da, și comunicarea e o bucată foarte serioasă din orice business, adică absolut, și asta înveți, că problemele astea avem și la spitale, când un medic trebuie să-ți transmită ceva și nu știe cum să ți-o spune și o avem în general și așa. în tot. Într-adevăr, este drept ceea ce spui, dar cred că totuși și comunicarea asta face parte din educația asta de business. Corect. Trebuie să știi să vorbești cu oamenii. Exact. Trebuie să fii un om serios. Da. Fiecare client trebuie să-ți aducă un alt client. Și așa mai departe. Hai că i-am dat în cap și la ăștia, la toți care așa. I-am pierdut pe toți urmăritorii care erau pe zona asta. Exact. Și revin la o altă întrebare, că am luat așa deja, cu atât mai mult dacă te cunosc mai puțin, mi se pare mult mai interesant să aflu lucruri de la tine. M-am uitat la câteva poze din locuința ta. Și la prima vedere mi se pare că fiecare colț este o bucată dintr-o vacanță. Nu știu, așa, asta a fost sentimentul pe care am văzut un pic de Paris, un pic de nu știu de unde, tot felul. Care este locul tău preferat? Și dacă e adevărat că vacanțele și locurile pe care le-ai vizitat te-au influențat, atunci spune-mi, care este locul care te face pe tine să te simți cel mai bine, cel mai confortabil? Care e locul tău preferat din casă? Din casă, locul meu preferat din casă este terasa în timpul verii, pentru că, așa cum ai spus și tu, e așa ca un fel de... te duce cu gândul la vacanță și așa am și gândit-o, având în vedere că trăim o viață, sau noi, familia noastră, o viață extrem de agitată, profesional. Am vrut întotdeauna că atunci când ajung acasă să fie oaza noastră de relaxare și de, pace cumva. Da. Și sigur că pentru oamenii ocupați, sinonim pentru relaxare este atunci când merg în vacanță. Dar sigur că vine și iarna și atunci nu mai avem terasa la dispoziție. Și cel mai tare îmi place zona din living, din jurul șemineului. Am construit un șemineu, sigur nu-l mai folosim pentru că așa e clima, e cald, regret acest lucru, dar când ne-am mutat acum 13 ani, prima iarnă a fost una friguroasă și a fost o bucurie. Am reușit să facem un șemineu cu un meșter, uite, extraordinar, un nenea care a venit din Harghita, de undeva, găsit printr-o relație a unor... ceva complicat, dar, A fost și un domn serios. A fost un domn foarte serios, da, care a construit șemineul, nu știu cum să zic, la fața locului, adică pe hornul inițial al casei, casa noastră sau, apartamentul acesta, se află pe amprenta unde se afla casa părintească a soțului meu, care era o casă mică, dar care avea o sobă. Și pornind de acolo, știam din start că vom vrea să facem un șemineu și am dus, hornul ăla, coșul, până la etajul 3, unde se află apartamentul nostru, și un șemineu cu lemne. Da, am și o pivniță plină de lemne, cred că o să le folosească și nepoții mei. Poți să fii independent energetic, dar exact. renunți de la fiecare gaze dată când se anunță un sfârșitul lumii, de asta în care eu intru în panică, calendarul maiaș, 12-2012,
poate să moară energetic tot, Noi că de am frig nu lemn. murim. De frig nu murim, da. Da, mi se pare, chiar mă gândeam eu cunoscându-i casa Ilenei, uite, n-am întrebat-o niciodată care e colțul ei preferat, eu am văzut o groază de locșoare la ea în casă care sunt absolut superbe, are un intrând din ăsta, holișorul acela mic în care ai făcut tu biblioteca aia cu obiecte vechi, care este o nișă în zona de zi, în care nu e un loc în care să stai, dar e un loc atât de frumos, e o nișă care duce către un grup sanitar. Da. Și acolo a făcut o bibliotecă în care a pus, mă rog, obiecte vechi de familie. Apoi, bine, întrebarea nu era pentru Asta mine, vreau dar să zic. acum Care este știu. locul tău preferat în casa Ilenei? Da, am observat și eu că este o casă foarte decorată. Și după ce îți mai pune Alina întrebarea pe care o are pe țeavă, o să-ți mai pun încă o întrebare. Da, mai e un loc pe care vreau să zic că mi-a plăcut și l-am remarcat din prima. Pe casa scării are o plantă, nu știu ce plantă e, dar o plantă care frunzele ei... Croton așa. se cheamă, da. Croton, da. Cumva culorile și stilistica din frunzele acestei plante se regăsesc într-un soi de tapiserie pe care o ai pe perete. Da, du-te mă de aici. Deci tu ți-ai asortat tapiseria de pe... Tapiseria, cu frunzele de la cotoară? Invers a fost. Aveam tapiseria care mi-a plăcut foarte tare și pe care am cumpărat-o dintr-o galerie de la Dubai. Așa. Nu e un loc renumit pentru obiectele de artă deloc. Galeria din Dubai sună bine. Mi-am luat și o blană atunci, dar mă rog, asta de la un magazin de ruși, dar în fine și am fost la o galerie unde era o tapiserie foarte frumoasă pe care am luat-o și pe urmă, da, am asortat planta în funcție de tapiserie și o plantă la mine în casă cred că este o energie foarte bună, având în vedere că sunt foarte multe plante cărora le merge extrem de bine. Da. Adică am și plante pe care le-am cărat după mine din apartament în apartament. Am un portocal, un mandarin mic pe care l-am primit de la colegii mei de birou când aveam 25 de ani. Doamne, avem atât de multe în comun pe cuvântul și am plecat cu planta peste tot. Acum mai puțin bolnăvioară sunt foarte. Nu înțeleg de ce nu m-ai sunat pe mine să te ajut la casă ta și m-a sunat pe Alina. Efectiv. Deci terasa este locul meu preferat. Șemineu este obligatoriu la următoarea noastră casă. Eu mă cer deja cu soția mea pe tema asta. Iar plantele, eu mă mut cu plantele mele după mine. Am 44 de plante într-un apartament. Și dacă nu merg plantele bine în casă, nu le merge bine, nasol, nu? Băgam până să meargă ca să fie bine și în noi casă. aveam și doctor, adică mă rog, și noi da, Cati care vine la plantă și sunt distrusă când e bolnavă câte o plantă, că se mai întâmplă. Vezi? Și crotonul ăsta, trebuie să-ți arăt poză, pentru că crotonul ăsta râde, nu știu cum să zic. Deci el, în primul rând, că se colorează în funcție de anotimp. Adică... mă duc să-mi cumpăr și eu un croton. Vai, știi ce drăguț e? Și când am amenajat, când am avut șantierul cu Alina, am mutat planta, că a trebuit mutată planta și am mutat planta la maică-mea în apartament. A fost tristă. Nu a murit sau ceva, dar a fost tristă, era cu alea în jos, era mult mai puțin colorată. Când am venit acasă, a început să râdă la loc. Îl știu, dar adică și se modifică culorile în funcție de deci cum să zic, frunzele sunt multicolore. Și nuanțele sunt în funcție de soare, se modifică. Foarte drăguță plantă. Doamne. Gata, te scot din internet. Mă duc să-mi cumpăr un croton de aici. Toni, ne luăm 2 crotoane. Da, eu vreau să mai știu ceva de la Ileana. Atât cât o cunosc pe Ileana și știu că a fost educată cumva într-un spirit mai apropiat de tradiția germană, ai făcut liceu german, Grădinița germană. Da, pe de altă parte ai o afinitate extraordinară pentru zonele din sudul Franței, locuri extrem de rafinate, cum ai descoperit educată asta? în spirit, mă rog, cultura germană, pentru că mă rog, mama vine din Ardeal, de la Rad și vorbește nemțește și mai ales pe vremea respectivă a copilăriei mele, înaintea lui Hristos, când am copilărit eu,
important era să știi o limbă străină și noi locuiam pe strada Polonă la 2 metri de școala germană și grădinița germană și atunci asta a fost, dar nu sunt o mare iubitoare a culturii germane deloc. Dar deloc. Să se înțeleagă. Cum? Să se înțeleagă și apăsat. Adică acum când mă duc în Germania vorbesc engleză, deși vorbesc germană foarte bine. Da. Bine, poate mi-a marcat și Schiller prea mult că a trebuit să citesc în germană pentru toate examenele mele. Da, iar Franța pentru mine are un loc aparte, sudul Franței, într-adevăr. Mi se pare că este cel mai rafinat loc, lipsit însă de opulență, cu o lumină aparte, o aromă aparte, o savoare completă. Este un loc unde eu mă simt foarte bine și mă identific cu locul ăsta. Poate cine știe, într-o bună zi o să pot să mă retrag în sudul Franței. Tocmai din cauza asta că e un loc extraordinar de rafinat. Totul este rafinat fără să ofenseze, nu știu cum să spun. Și mi se pare că trebuie să faci, nu știu, trebuie să te poți integra în peisajul din sudul Franței. Nu toată lumea e potrivită pentru acest loc. Eu cred că eu sunt. Așa, dar mi se pare că și casa ta respiră. Știi ce are sudul Franței? Are această nonșalanță a lucrurilor foarte șicherite. Adică tu te duci în interioare care pare că au fost așa amenajate foarte organic de-a lungul a 3 generații, nu simt să fie existat mâna vreunui designer, ca și la tine, știi? Deci toate par așa povești diferite care vin și compun un interior, nu știi unde începe și unde se termină o anume poveste, sunt doar obiecte care par așa puse într-un soi de relație între ele care e extraordinar de rafinat, dar nonșalant în același timp. Asta mi se pare că apare în general atunci unde cultura frumosului este impregnat foarte bine în oamenii care trăiesc acolo. Așa e, da. Și din generație în generație. Da, și nu e vorba neapărat de zona asta clasică sau mai... Nu, de combinația dintre lucruri, eclectismul ăsta franțuzesc. Da, să zic, un exemplu total din partea cealaltă este și cultura nordică, pentru că și aia într-un mod total diferit. Da, așa e. Numai că cultura nordică pentru mine, sau mă rog, din punct de vedere al designului, e prea rece. Este adevărat, dar ce vreau să zic este că iarăși vorbim despre populații care trăiesc în mediul ăsta foarte bine educat din punctul de vedere al esteticii. Frumos, exact. Ei n-au opțiuni urâte, să zic. Adică așa au trăit. Au văzut lucruri în jurul lor, lucruri frumoase și au învățat într-un mod foarte organic și natural să le așeze unul lângă celălalt. Da. Pot să pun eu întrebarea mea? Pune întrebarea ta. Pentru că mi-am adus aminte că eu mai de mult, înainte să o cunosc bine pe Ileana, pentru că am lucrat împreună, o știam din oraș și cumva ne intersectaserăm în câteva zone, dar țin minte, am făcut legătura că am fost într-un spațiu de-al ei, amenajat de ea, într-un spațiu în care la vremea respectivă stăteau niște prieteni de-ai mei cu chirie. E vorba de o mansardă într-o casă pe Polonă. În casa părintească. Acolo ai copilărit tu? Adică acea casă a fost casa noastră unifamilială și podul, mansarda, care era definit ca pod locuibil, având o cameră și o dependență sanitară, unde tatăl meu stătea și lucra. Era un pod imens, înălțime 6 metri jumătate, deci ceva absolut divin, unde, repet, era camera tatălui meu de lucru și era locul meu de joacă, cum să spun, era ceva imens pentru cât eram eu de mică la vremea respectivă. Mă rog, intrau pisici, păsări, mi se părea o altă lume și la un moment dat, pe cuvânt, deci așa, am avut o viziune la un moment dat când m-am făcut eu om mare și stăteam în casa mea aia despre care am povestit, apartamentul de 2 camere, și la un moment dat mi-am adus aminte de acest spațiu, am cerut planurile alor mei și am calculat eu singură pentru că mi-am dat seama că văzusem un loft în nu știu ce revistă din străinătate, cum sună, da, și am vrut să-l fac
complet loft, complet spațiu deschis și am putut să-i creez o subpantă de dormit, pentru că era atât de înalt încât am creat vă trimit poze ca să putem susține. Da, le punem, sigur. Eu am fost în spațiul respectiv, nu știam la vremea respectivă că este nici al Ilenei, nici amenajat de ea și mi-a rămas în minte, știi că intri în lateralul casei Da, și pe o scară pe de o scară serviciu, de care serviciu duce- cumva destul de mică și băi, ajungi în spațiul ăsta fabulos pe care nici nu știi să-l încadrezi ca stil, că e Da. este Apropo de asta, fabulos. când îl ofer spre închiriere, e foarte dificil. Bună ziua, ofer ceva de Un pot, 140 de metri și oamenii întreabă, și câte dormitoare are? N-are. Are o supantă, are o treabă. Adică, știi? N-are dormitoare, dar aveți unde să dormiți. Da, dar de fiecare dată după aia, pentru că l-am oferit spre închiriere, când eu însă m-am căsătorit și am făcut un copil și mi-am dat seama că eu vreau să trăiesc acolo. Pe urmă am înțeles că copilul trebuie să aibă spațiul lui, aveam 2 pisici, un câine, Da, era n-am prea prins multă cu lume. toții de treaba asta prea târziu. Târziu, da. În fine, Da. și când am amenajat acest spațiu și știam foarte clar ce vreau, nu știam neapărat, am făcut eu însă un mood board, că am avut o echipă de, execuție, cu care am diluit singură, complet. Toată partea asta de izolare, adică banii investiți într-un asemenea spațiu sunt mulți ăia care nu se văd, nu ăia care se văd, ca să izolez un spațiu de tipul ăsta și fonic și termic. Așa, și am vrut să fie pereții ca în sudul Franței, nici acum nu știu să definesc, că nu-i grunjoși, știi ce zic? De aia dați cu mistria. Laimoaș, ce ți-am spus eu la curs și tu ai făcut mișto de mine. Laimoaș se Este cheamă. altceva, probabil, și era legat. Da, ai completat-o cu este Laimoaș. exact, știi, genul ăla Da. de vopsitorie, De cretă, tingi, Ca o tencuială, ca o cretă pe care îl var, dai da. cu o... Îți dai seama, nu știam eu să descriu Era și și o aia să descriere execute. la Interbelic, de casele interbelice are o descriere. Nu, asta e efectiv tipic sudul Franței. Așa cum se dă cu o mistrie și rămâne... Dar noi asta na. facem, practicăm foarte mult acum în ultima vreme, că nu mai vrem să lăsăm pereții cu textura aia de lavabilă simplă. Da. Păi și cum ai reușit? Cum le-ai explicat oamenilor? Că și culoarea e una specială Asta la cu tine culoarea acolo. a fost ceva superb. Culoarea am vrut să fie... Eu beau Nesc cu lapte. Și am vrut să fie, nu cafea cu lapte, Nesc cu lapte. Nu mă așteptam la asta, Da. dar da. Mă rog, de fapt, am vrut să fie exact culoarea Golden Retriever-ului pe care îl aveam, care e un fel de cafea cu lapte, bej cu nu. Cu mult lapte. Da. Este Efectiv, prima dată, de benză. Este prima dată în viața mea când aud pe cineva care... Da, îți dai seama să le spun unor muncitori că tu vrei Nesc cu lapte, asta Nesc cu lapte. Le-am făcut Nesc cu lapte, Ileana, n-a ieșit ca Nesc cu lapte, că era mai tare ce au făcut ei decât ce credeam eu că ar trebui să fie. Este prima dată în viața mea când întâlnesc pe cineva care a vrut să-și zugrăvească pereții Ca Golden Retriever. culoarea câinelui Da. lui. Da, dar știi cum am făcut? Că nu ieșea această culoare. Și eu tot veneam, eram la birou, n-aveam, nu funcționau mobilele ca acum, noi vorbim de acum 17 ani. Deci nu aveam cum să-mi trimită poze. Eu veneam, nu ieșea, în fine. În concluzie aveam câinele, Golden Retriever-ul, proaspăt, mic, 6 luni. Și ne-am adus Golden Retriever-ul și ne-am legat de o bârnă acasă. Nu pot să Și am cred. zis, mă rog, deci până se... Mă rog, aveți grijă să-l scoateți la plimbat, mă rog, eu când vin să fie culoare, dacă lipesc câinele pe pereți, să se identifice cu peretele, doar blana să fie diferită ca textură. Deci Și- ei au pus coada câinelui. Deci vreau să știu, au Deci reușit ei au primul ieșit- sau câinele? S-au dovedit unul pe altul, cert este că după 2 zile am venit și pereții au fost culoarea Ai lăsat câinelui. 2 zile câinele acolo? Da, da. Să stea cu câinele până le iese culoarea câinelui. E prea tare, Ileana, Doamne, nu? deci i-ai lăsat și mâncare și apă. Tot presupun. și să scutece și să scutece. iasă Și afară. câinele Da. a stat 2 zile ca Exact. ca un model. Ca un ca o model, muză. ca Ca o un nud. muză cu coada lipită de pereți să fie de culoarea Golden Retriever-ului. Și așa a fost. Doamne, Splendid. Dumnezeule. Splendid. Trebuie să renovez însă de fiecare dată când Ia sunt câine mai întâi să vezi nu după mai am paleta. câinele, dar da. Wow. Dar trebuie să facem rost de poze, pentru că eu știu spațiu, dar vreau să ți-l arăt și Vă ție. trimit eu Și ca vrem să... poze și cu câinele, că sigur ai. Da, am. Deci vreau Da. să văd cât de fidel a fost Da. paletarul cromatic cu câinele. Vă și trimit tot așa. că am. O ultima întrebare pun eu, că neapărat trebuie să pun, pentru că s-ar putea că următorii noștri invitați să n-aibă legătură cu treaba asta și vreau să mă asigur.
Mi se pare că din pozele pe care le-am văzut de la tine de acasă adun ceva artă. Am văzut acolo una alta. Doar una alta, nu adun, mă rog, le știi cu arta. Mi-aș dori să adun artă. Așa. Am într-adevăr niște obiecte frumoase care au fost cumva primite din generație în generație și sunt la mine acum. Am mai cumpărat, e adevărat că, uite, din primul meu salariu, au fost ai mei foarte, foarte mândri, nu din primul meu salariu, din primele mele salarii cumulate, mi-am strâns. Așa. Mi-am cumpărat un mic tablou, un pelmuș. Ok. Numai mic am putut, și mare. După aia am putut și unul mai mare. Dar părinții mei au fost foarte mândri pentru că inițial cumpăream în frondă completă și zgâriam mobila lor veche mă zgâream cu cerneală. Li se părea că voi fi genul care nu va aduna artă. Ei, uite, totuși n-au greșit cu mine și mi-aș dori să pot aduna mai multă artă, da. Ai vreo piesă preferată în casă? Poți să nu spui, că acum am un tablou pe care îl ador, care e și valoros, adică, mă rog, ca și care artă, adică câlția, da. Asta vreau să zic, dar el este în mod special valoros pentru că l-am primit cadou de la tatăl meu când am împlinit 18 ani. Serios? Când, sigur că eu mi-aș fi dorit, când am împlinit 18 ani, să fi primit niște pantofi cu toc, sinceră acum să poți fiu. să-ți cumperi mulți pantofi din acel câlțea. Da, adevărul este că am văzut de curând un câlțea la Romanian Design. La Romanian Design ăla cu colecția cu Glăvan. Da. Era și mare. De la Romanian Design Week era o câlțea cât casa asta de mare. Da, și din colecția lui personală, dar ceva splendid, așa frumos. După cum știm deja, Omid, avem la fiecare ediție Design Stories o rubrică de lifestyle pe care o numim noi Design Around You. De ce asta? Pentru că, de fapt, designul este prezent oriunde și sub orice formă, de la felul în care alegem să ne îmbrăcăm, locurile unde mâncăm, locurile unde călătorim, și aș vrea să profit acum de Ileana, că e aici lângă noi, și să-i pun o întrebare legată de lifestyle, de design. Vreau să știu care sunt locurile tale preferate de vacanță, care sunt amintirile cele mai valoroase și cumva care ți-au întipărit așa în minte ca locuri frumoase, case frumoase, interioare frumoase. Asta vreau să te întreb și apoi mai este și o a doua întrebare legată pe care o pun eu. Pe care o pui tu. Gata, bine. Așa cum spuneam și mai devreme, sudul Franței pe mine m-a impresionat enorm când am fost prima oară, nu știu, aveam vreo 20 de ani și mi s-a părut ceva absolut incredibil de sofisticat, așa cum a rămas și pentru mine și azi. Este un loc în care mă duc întotdeauna cu plăcere. Și asta îți spun datorită sau în mod special pentru că tot ce înseamnă designul locuințelor, restaurantelor, cluburilor, orice e extrem de sofisticat și de special. Dar un alt loc care mi-a rămas tot din aceleași motive cumva în minte și aș dori să mă reîntorc, am fost de 2 ori și aș mai vrea să mă mai duc, deși este foarte departe, Africa de Sud, care, contrar a ceea ce cumva știe lumea despre Africa de Sud, când ne-am dus, auzisem toate poveștile, să te duci cu bijuterii, că te omoară pe stradă. Noi am fost în zona Cape Town-ului, care este un fel de coasta, riviera Africii, și asta m-a frapat foarte tare, tot ce înseamnă design splendid. În Cape Town în Cape Town și nu numai, toată zona asta Garden Route se cheamă. Este Garden Route, se și cheamă pentru că așa și arată. Este ca o grădină naturală care se schimbă complet în funcție de sezon. Noi am fost odată vara africană și iarna africană. Este ceva incredibil, iar toate fermele, nu fermele, cum se cheamă? Vinării? Și vinăriile și
locurile pentru safari, cum, Doamne apără-mă, se cheamă acum, nu Lodge. Lodge-urile, așa. Toate logiile. Nu pot să-ți imaginezi cât de splendide și de sofisticate. Știu că asta a fost primul impact când am plecat cu mașina, făcând turism cu mașina pe acest Garden Route și ne-am oprit pe dreapta, realmente pe dreapta, la o benzinărie unde am mers și la baie. Deci pe dreapta în nimic, closetul ăla era ceva de nu-ți poți imagina, cu chiuvete din astea de piatră, limestone, pe un blat de lemn cu covor pe jos din blană piele de zebră. Nu, deci ceva absolut. Deci adică vorbim toate pe locurile... autostradă pe dreapta. Serios? Și Cape Town e plin de locuri... Da, și Cape Town și toată această zonă, dar este ceva incredibil. Este incredibil pentru că este un mix de culturi. Este o zonă care... Infuzie, de multe culturi. Cultură britanică sau, mă rog, cultură și educație britanică și olandeză și germană și, în fine, e un mix incredibil. Și tradiția locală, bănuiesc că este și plus în design asta, tradiția deci locală foarte puternică. Da, plus că orice fel de experiență, oriunde, deci, repet, nu știu, zona de Johannesburg, care înțeleg că nu-i la fel, dar această zonă despre care vorbesc eu, orice fel de loc este o experiență gourmet în sine, fără să te duci la vreun pom lăudat. Vinurile, plating-ul, deci totul este ceva absolut spectaculos. Mi s-a făcut o să-ți cer poze, să știi. Încerc să caut, nu știu, pe vremea aia nu mergeam cu telefoanele mobile atât cât mergem azi și trebuie să am ceva poze, le caut. Eu trec la următoarea întrebare care nu are legătură neapărat cu designul, pentru că lifestyle-ul nu este numai despre design și despre cum te îmbraci. Mă gândeam să te întreb, pentru că știu că ai această platformă foarte accesată, să zic, Super 40. Da, trebuie să o mut la Super 50 în curând, că fac 48 de ani. Am aflat și despre autoironia, că este foarte important pentru tine. Foarte. M-a ținut în viață. Corect, sunt de acord cu tine, să știi. Eu mă vindec cu autoironia. Spune-ne un pic despre Super 40 și ce oferi tu femeilor acolo. Consolare. Deci nu credeam că întrebarea asta o să vină de la oameni, deci foarte tare. De ce? Pe bune. Am pornit platforma Super 40 când am împlinit 40 de ani, de mult asta. Ai că nu e așa de multă, autoironie prea multă. Așa, și am început-o pentru că, bariera asta vârstei și mid-age crisis-ul ăsta e foarte vehiculat și l-așteptam așa cu mare interes. Mamă, ce o să facem? Adică, știi, la bărbați e renumită această perioadă și pot să certific că sunt documentată. Chiar se și aplică de cele mai multe ori. Știți cum, nu mai intrăm în detalii. La femei nu-i chiar așa dacă sunt echilibrate, părerea mea. Sigur, putem și noi să ne operăm până în dinți, să stăm în fundul gol. Multă lume face asta. Eu am mers însă pe zona asta, fiecare moment al vârstei pe care o ai poate fi transformat în superlativul ei. Până la urmă despre asta vorbim. Nu putem să, la 40-50, în fine, să ne intrăm în competiție nici măcar cu noi înșine de acum 10 ani, de acum 20, de aminte cu altele sau alții. Important e să facem, să trăim la superlativul acelui moment. Și despre asta vorbim. Vorbim cu autoironie, facem sharing foarte mult de informații. Oamenii sunt foarte dispuși să împărtășească informații, mai ales dacă văd că și alții sunt varză. Deci este ceva spectaculos. Uite, de curând, în weekendul ăsta am postat că am fost la 4 evenimente, foarte mult pentru această vârstă, și spuneam că eu personal, deci practic, cred că mă internez după ce se termină weekendul ăsta, pentru că mă trezesc foarte devreme. Oricât, la orice oră m-aș culca, în orice stare aș fi, mă trezesc că sunt bătrână. Și eu la fel. Da, și tu la fel. 6:30, bam. Pentru că, Doamne ferește, vârstă și așa, că sunteți oameni matinali și disciplinați. Da, nu eram deloc. Acum 10 ani dormeam până la 3. Asta e, nu mai poți. Eu aș putea să dorm până la 3, ce zic. Ești mai tânăr, probabil. Cu 10 ani. Ești mai tânăr, probabil. 1-0 pentru noi. Bun. Da, și toată lumea, deci mi-au trimis
mii de oameni mesaje spunând același, vai, și eu sunt varză, sunt așa. Și, cum să zic, ne stimulăm unii pe alții. Nu suntem singuri A în fost treaba și un asta. picuț Mercurul ăla retrograd, că am fost și eu la un nuntă și sunt la fel de varză. Da, Acum să știi și- că Mercurul retrograd când ai 30-20 de ani nu te afectează deloc. De-abia după 40 începe să te afecteze Mercurul, Doamne. de asta meteodependența, smogul, mogul, alcoolul, tot. Dar n-are nimic, că important Da, este pe- că spiritul contează și nu numai spiritul. Trebuie să eu, motivându-i pe alții, mă motivez și pe mine. Fac mai mult sport decât am făcut vreodată. Nu spun că sunt mai fit decât eram la 20 de ani, dar sunt mult mai, cum să zic, conștientă de cât de importantă e viața și calitatea ei. Și atunci, mă rog, Și încerci să și transmiți la colegele de pe platformă toate povestea asta. păi, bineînțeles, și ele mie și eu lor. Colege de generație. Da, de că nu- generație, da. Corect. Bun, eu sunt... aș mai putea să-ți mai pun vreo 20-30 de întrebări, dar vreau să... De ce mă mă omid? abțin. Te interesează zona asta de feminitate și... Dar să știi că de îmbătrânesc și bărbații și Da. încă mult mai urât decât noi, uneori. Mă interesează un lucru despre care nu prea am vorbit, anume autoironia, și doar spun o întrebare și că am încheiat-o cel puțin eu Așa. cu povestea asta. Dacă e atât de importantă autoironia pentru tine, lucru care o înțeleg și e important și pentru mine, spune-mi și mie, ce nu-ți place la tine? Măi, sunt multe lucruri care nu-mi plac, Care-i dar preferatul am tău? învățat atribute fizice sau... Ce îți place cel mai mult din ce nu-ți place despre tine? Complicată întrebare. Mi-ar plăcea să am capul mai mare, nu cei în cap. În cei în cap acum e ok. Nu pot să port ochelari de soare, ăia de se poartă, știi, pe care îi poartă toată lumea de o perioadă de timp. Eu îi pot folosi și la schi. Știi că toți ăia superbi. Așa mi-mi vin până aici. Serios? Da, am un cap foarte adică extrem. ai fața Nu, mică. și căpuțul e foarte mic. Nu pot să port pălării. Deci orice pălărie de adult, de aia de Saint-Tropez, mie îmi vine până aici. Deci Da, Da. n-aș fi zis. nu e bine când stau jos că nu se vede. Dar uneori când merg așa și cu părul strâns zici că e fără cap. Așa. Și am suferit mult când eram nesigură pe intelectul meu. Știi cum e că sunt mai... Nu știam despre mine că-s deșteaptă până m-am prins că sunt deșteaptă. Pentru că toată lumea era chestia aia, când ai fruntea mică, ești blondă și cu fruntea mică, eu am o frunte de atât. Da. Da, n-aș fi zis. Și mi se pare foarte tare, n-aș fi auzit niciodată o femeie să spună ceva, mă așteptam să-mi spui, nu știu, nu-mi place la mine că am un caracter, nu știu cum, nu știu ce, dar să spună o femeie să declară că nu-i place ceva fizic la ea, Dar direct. cum, Doamne, dar femeile sunt foarte nemulțumite de Da, înțeleg, dar asta să le și spui stimulează, cu 4 cred. camere pe tine că ceva nu-ți place nu știu, din zona de față, Exact. Deci Da. chiar am vrut să verific să văd dacă e pe bune că îți place autoironia. Da. Și te felicit pentru lucrul ăsta. Dar să știi că pe viitor mă antrenez și eu dacă o să-mi pui întrebarea asta să spun și eu lucruri. Că fața într-un fel sau altul. Și eu m-am prins la un moment dat, momentul în care m-am prins că sunt deștept era exact atunci când m-am prins că sunt foarte prost. Da, păi de multe ori oamenii Acolo, deștepți băi, poate să ești fie și deștept, ai foarte înțeles proști, că ești rămâi prost. mut. Da, exact, da. Mulțumim mult, Ileana. A fost o Mulțumesc și eu și discuție pentru mine a fost tare o plăcere. drăguță. Eu rămân cu multe întrebări. Ce fac? Păi tu ai numărul ei de Facem- telefon, sună. În primul rând sună. Și facem ediția 2. Da. Exact. Și mulțumim și țin-o tot așa. Bagă, infuzează designul și dorința de design în jurul oamenilor din jurul Așa tău. fac, pentru iar că, voi faceți foarte bine că educați în zona asta, că e nevoie multă de... Păi, încercam câte un pic și îți dorim foarte mult să poți să transmiți starea asta a frumosului celor din jurul tău. Da. Pentru că sunt foarte mulți oameni în jurul tău și e bine să fie ca tine. Mulțumesc! Tot cu autoironie și cu... Mulțumim mult! Mie mi-a plăcut foarte mult de Ileana. Jur. Mă bucur. Deci adică aș mai fi stat un pic cu ea de vorbă și cu autoironia și cu tu că fac eu direct, că pare genul ăla de femei care o să construiască deja, de fapt, nu. Pare genul ăla de femei care a făcut foarte multe până acum și urmează să mai facă extraordinar de multe de aici încolo. Da, mută munții din loc. Da, e, cum s-ar zice, țeapă, domnule, țeapă. Bun, hai să trecem la întrebări.
Noi pe paginile de Facebook și Instagram al Inside Academy primim frecvent tot felul de întrebări la care nu apucăm tot timpul să răspundem. Așa că acum am ales două întrebări pe care noi le-am considerat bune de discutat sau corecte și potrivite și am vrea să dăm și noi niște răspunsuri acolo. Întrebarea numărul 1. În contextul work from home sau telemuncă, în care petrec mult timp acasă la birou, adică la biroul de acasă, cum este cel mai bine să poziționez biroul, ținând cont că nu am o cameră cu destinația de birou, dar am un open space format din living și dining și bucătărie destul de mare, cam 50 de metri pătrați. Ok, și prin câteva mutări și ajustări de mobilier aș putea face loc unui birouaș. Menționez că orientarea spațiului este către nord și vest. Aha, răspuns. Bun, da, e o întrebare foarte exactă. Dar aș începe răspunsul la această întrebare cu o altă întrebare. Ce tip de muncă desfășoară? Pentru că, cum bine ai zis, dacă este un job care presupune să stai mult în coluri, asta înseamnă că biroul este mai puțin important, însă este foarte important ce se vede în spatele tău, astfel încât să poți avea un decor în spate controlat, interesant, pe mai multe layere și să-ți bată lumina corect pe față. Dacă munca pe care o faci este una care presupune focus, atenție pe detalii, pe cifre, Excel-uri, strategii financiare și așa mai departe, e foarte important ca biroul tău să fie poziționat undeva în care în aria ta vizuală să se afle cât mai puține lucruri. Respectiv funcționează genul acela de soluții pe care îl vedem din ce în ce mai mult în referințe, și anume o mică zonă într-o bibliotecă în care să existe un birouaș. Asta înseamnă că noi vom sta cu spatele la restul încăperii. Asta înseamnă că se pot întâmpla alte lucruri în încăperea respectivă la care noi vom sta cu spatele. Repet, asta funcționează doar în cazul în care lucrăm cu cifre și avem nevoie de un canal al atenției foarte, foarte focusat. Dacă avem o muncă care este, să spunem, mai creativă, adică poate genul de muncă pe care o fac eu sau tu, și avem o personalitate care este mai orientată către exterior, către relațiile cu ceilalți, cred că cel mai bine funcționează să îți pui biroul oarecum într-un colț al camerei, chiar un birou foarte, foarte mic de 60 pe 100 de centimetri, și să stai cu fața către cameră, către centrul camerei, să ai contact vizual cu oamenii care pot desfășura alte activități, fie la televizor, fie în bucătărie, pentru că, da, ești genul de persoană care integrează bine stimulii exterior și nu sunt deranjanți, nu te defocusează de la ceea ce tu faci. Sunt minți care au nevoie să fie un mic de puțin agitație în jurul lor. Aș mai spune că un alt lucru extrem de important este să poți să ai un contact vizual cu exteriorul. Să poți, fără să te ridici de pe scaun, să vezi cerul, copacul, acoperișul casei vecine, orice din afară. Știi, acum cât povesteai tu, mă gândeam că înainte de pandemie, dacă ți aduci aminte, erau foarte multe companii de tip, nu știu, corporate, care căutau designer sau soluții să aducă spiritul de acasă la birou. Puneau, nu știu, nisip sub masă, să stai în picioarele goale, să te simți într-o vacanță, hamace și tot fel de lucruri care, sincer, nu știu dacă soluțiile răușeau de fiecare dată. Acum mi se pare că noi tot căutăm să aducem așa un fel de, să integrăm biroul acasă. Motiv pentru care cred că ar trebui de fapt omul să caute altceva. Ar trebui să caute să se simtă bine
atunci când își petrece timpul respectiv acolo. Că e acasă, că e birou. Și atunci cred că m-aș gândi foarte mult la delimitarea zonei respective și când zic delimitare nu mă refer pereți sau alte lucruri, o scenografie care să te facă atunci când intri acolo să te conectezi cu munca pe care ai de făcut acolo și timpul pe care o petreci acolo să fie pe gustul tău. Hai să trecem la următoarea întrebare, mi-am notat și eu unul aici. Așa. Deși am cumpărat un apartament destul de scump într-un imobil rezidențial nou, totuși bucătăria mea este destul de mică. Are numai 160 de metri, cred că se refer centimetri, lățime și o lungime de 4,6 metri. Aici cred că a nimerit. Inițial m-am gândit să deschid bucătăria către living. Are latura lungă comună cu zona de zi. Însă apoi am realizat că nu suntem genul bucătăriei deschise. Cum să fac să optimizez spațiul? Ok. În primul rând, aș sonda chestia asta, de ce nu suntem genul bucătăriei deschise, pentru că aici pot fi mai multe aspecte. Fie nu vrei ca mirosul să se ducă în restul casei și lucrul ăsta îl rezolvi foarte simplu cu o hotă, cu un motor foarte bun și cu evacuare către exterior, fie nu îți place să se vadă pur și simplu anumite zone din bucătărie care ar putea fi mai dezordonate, cum ar Eu fi zic că chiuveta. hai să considerăm că decizia asta s-a luat și S-a că luat, nu este genul de bucătărie deschisă. Eu înțeleg, dar aș challenge-ui acest lucru, pentru că chiar și pentru oamenii care nu le plac bucătărie deschise, nu râde, există soluții și am să-ți arăt, uite, ți arăt una acum, există soluții în care tu poți să vii la partea inferioară cu un parapet opac, că e de zidărie sau de mobilă, și la partea superioară, adică de la 90 cm în sus, să ai o închidere de sticlă cu metal sau cu lemn, lucru care amplifică spațiul interior. Deci acei 1,60 m nu te mai fac să te simți foarte înghesuit în bucătărie, îți dau amplitudinea spațiului care se continuă cu camera de zi, dar pe de altă parte blochează, mirosurile, blochează, cum să spun, lucrurile astea vizuale care ne-ar deranja atunci când ne uităm într-o bucătărie în care au rămas vasele nespălate în chiuvetă. Bine, tu te referi că poți să ai o bucătărie închisă, dar vitrată. Da. Bun, dar într-adevăr, soluția asta te ajută că spațiul nu mai este limitat între doi pereți și că respiră și vizual vederea se pătrunde și se mărește spațiul. Practic, bucătăria se împrumută din spațiul living-ului și la fel și living-ul din spațiul bucătăriei. Dar e posibil de multe ori soluția asta să nu-ți permite să mai poți să folosești peretele respectiv ca depozitare sau ceva, dar nu știu dacă e cazul, dar într-adevăr e o soluție care poate să... Da. Dacă din 1,60 scoți 60 care e așa, rămân 1 metru, adică nici nu prea ai mai putea. Da, probabil că n-ai mai putea. Eu aș sugera încă un lucru care ține de așa tehnică de mobilier. Aș merge pe cât posibil pe obiecte electrocasnice încastrabile, astfel încât fronturile bucătăriei să fie cât mai continue, să nu fie întrerupt de un aragaz, de un frigider side-by-side, de un nu știu care, să încerci să încadrezi bucătăria între doi pereți în mobilier încastrat, practic, să vezi numai fronturi. Lucrul ăsta ajută ca ochiul să nu mai perceapă tot fel de raport de dimensiune, că de la aragaz încolo e atâta, până la aragaz e atâta și atunci, practic, atunci când lucrurile nu sunt încastrate și nu sunt încadrate între doi pereți, ochiul măsoară și vede, uite, atâta este, partea asta este jumătate din partea cealaltă și atunci începe să se aglomereze și să perceapă spațiul ca fiind un spațiu aglomerat, respectiv mai mic. Deci cred că aparatura de electrocasnică, să zic, încastrabilă și un fronturi continuu ajută ca spațiul să fie perceput ca un spațiu mai mare. Aș mai face ceva ce am făcut noi, iată, la un proiect mai de mult, chiar la Visul la Cheie, pentru că acolo ne întâlneam cu bucătării foarte înguste. Am placat zona dintre blatul bucătăriei și corpurile suspendate cu oglindă fume, oglindă bronze. Lucru care, din nou,
expandează, dublează spațiul și face ca bucătăria aceasta foarte îngustă să aibă o adâncime dublă. Mai mare, da. Pe de-o parte și pe de altă parte pe peretele opus laturii cu blatul de bucătărie aș alege să îl decorez. Nu mai suportă depozitare pentru că lățimea este foarte mică, dar aș alege să-l decorez cu cât mai multe obiectele, ca să-l facem, cum spuneai tu, să pară interesant, să pară că deși e un spațiu mic, acomodează multe lucruri. Păi da, sunt cele două tehnice de a face spațiul să fie mai generos, fie minimalist și cât se poate de puține lucruri și încadrate între pereți, între pardusală și tavan, sau încărcarea spațiului astfel să pară un spațiu generos. Ia uite câte lucruri interesante poate să intre într-o încăpere. Bun, eu zic că am răspuns și la întrebarea asta. Și eu cred. Dar, ca să putem să avem mai multe întrebări interesante la care să răspundem, vă rugăm să ne scrieți întrebări, nelămuriri sau subiecte pe care vreți să le discutăm. Și să nu uitați să ne dați subscribe, share, sunați neamurile, v-am zis și data trecută, prietenii să se uite, spuneți cât e de interesantă toată povestea asta, ca să putem să facem cât mai multe episoade. Eu aș spune că așteptăm întrebările și pe Instagram Inside Academy și pe Facebook Inside Academy, pentru că până la urmă multora ele e mai simplu să ne pună acolo întrebări și nu pe canalul de YouTube. Dacă ne cunoașteți, puteți să ne și sunați, să ne puneți întrebările, tot aici o să le discutăm. Da, și ne ajută ca întrebarea să fie, eventual pe care o trimiteți, să aibă atașată o poză, mai multe poze, un plan, ca să putem da răspunsuri cât mai concrete. Eu cred că ți-e dor de un proiect așa. Tu ceri acolo, dați-mi și planul. Dați-mi planul, haideți că vă facem proiectul. Hai de viața mea, da. Subscribe. Da. Subscribe. Sau Subscribe. Abonați-vă. Abonați-vă. Abonamentul la canalul nostru de YouTube este gratuit. Deși